de aceste expoziții intitulate atât frumos Călătorii inspirate. Lucrurile bune și foarte bune se întâmplă în județul Alba, iar festivalul de teatru este unul din lucrurile foarte bune care se întâmplă în județul Alba la fiecare început de luna octombrie. Suntem, iată, și noi parte din acest renumit festival și tinerii noștri cursanți de la clasa de artă fotografică, coordonată mulți ani de profesorul Marius Moga și preluat așa din mers de colegul nostru Vasile Sârb, este prezentă în acest festival prin vernisarea acestei expoziții și prin expoziție care va rămâne pe toată durata festivalului aici. Zulufina a călătorit în cele mai frumoase locuri din județul Alba, locuri pe care, prin intermediul catalogului ce se lansează tot în această seară, veți avea prilejul să le vedeți și dumneavoastră prin ochii cursanților de la clasa de artă fotografică, dar și prin ochii păpușii care, la rândul ei, va călători în turneele Teatrului de Păpuși. Catalogul vi se pune la dispoziție la ieșire. Veți vedea că sunt cele mai frumoase, cele mai pitorești, cele mai minunate locuri turistice din județul Alba, locuri pe care au dorit să vi le facă cunoscute atât colegii noștri de la compartimentul turism din cadrul Consiliului Județean Alba, cât și, așa cum spuneam, cursanții clasei de artă fotografică. Eu le mulțumesc elevilor noștri, mai mari sau mai mici, că au dorit imediat să participe în acest proiect și cu acordul dumneavoastră am să le citesc numele și sper să le citesc corect. Andrei Aftenie, Ciobo, Vali Ciontea, Raul Nicolae Gnal, Horațiu Raul Muntean și Vasile Sârb. Ei au făcut fotografiile, ei expun în această seară, ei sunt prezenți aici împreună cu rudele, cu familiile, cu copiii, cu soțiile, iar dumneavoastră tuturor vă mulțumim pentru că mi-ați onorat invitația. Și eu vă mulțumesc încă o dată pentru că ați acceptat să fiți alături de noi și dumneavoastră pentru că sunteți parteneri ai festivalului anului acesta și din partea mea, pentru centru. Mulțumim frumos! Mulțumim! Mulțumim frumos! O surpriză plăcută! Mulțumim din suflet! Vă invităm la vernisaj. Pe Zulufina nu vă dau. Vă doresc să aveți o plimbare plăcută, să serviți ceva la noi acasă, pentru că fiecare loc în care se întâmplă ceva în acest festival, noi îl numim la noi acasă și încercăm să ne comportăm ca niște gazde așa cum se cuvine și vă așteptăm în continuare la toate evenimentele pe care le-am